Ștef vă prezintă 4 excroci care au păcălit lumea. Nu o să-ți vină să crezi ce este la numărul 1, dar începem cu numărul 4. La numărul 4 avem familia Kato. Sogen Kato murise la vârsta de 79 de ani, doar că familia lui nu a fost prea fericită de asta, deoarece bani. Ei doreau să încaseze în continuare pensia acestuia, așa că ce au făcut? L-au mumificat și l-au lăsat în apartament, timp de 30 de ani, timp în care au încasat liniștiți pensia. Chiar și când Sogen devenise aparent cel mai în vârstă om din Tokyo și a început să adune o grămadă de vizitatori, ei încă au reușit să mențină escrocheria. La numărul 3 îl avem pe Carlos Guzman Garza. Domnul nostru, deștept fiind și văzând cum chirurgia plastică luase avânt și aducea cașcaval imens, a decis să-și deschidă propria clinică de chirurgie plastică, având zero experiență medicală. El a oferit unui pacient o liposucțiune și a propus pacientului să fie chiar propriul său asistent la procedură. Domnul nostru, autoproclamat doctor, a fumat un trabuc în timp ce a sub 2 kg de țesut adipos de pe femeia încă conștientă, iar apoi a aruncat slănina la toaletă. Evident a fost raportat, dar numai după ce rana pacientului se infectase. La numărul 2 îl avem pe Meinhard Görke. Görke se autointitulase ca vânzătorul de vinuri numit Hardy Rodenstock, vânzând așa specimene rare precum 4 sticle deținute de însuși Thomas Jefferson. Evident, sticle de vin. Dar când cumpărătorul a realizat că inițialele TJ de pe sticlele pentru care plătise $500.000 fusese făcute cu un burghiu dentar modern, a cam intrat în panică și a realizat că de fapt îi fusese vândute doar niște sticle oarecare de vin cu pretenții de snob. Iar la numărul 1 îl avem pe John Duval Glock. Glock conducea asociația Santa Claus în 1910 în New York, adică asociația Moș Crăciun. Deci poți vedea unde merge discuția. Această asociație colecta scrisorile copiilor săraci către Moș Crăciun și le asocia cu voluntari care vreau să facă o minune de Crăciun. Până aici nimic suspect. Chiar toată munca asociației era așa de apreciată că acest Grinch a anunțat că va construi o clădire imensă numită Clădirea lui Moș Crăciun. Clădirea urma să fie construită cu ajutorul populației care, evident bun la suflet, dar cam naivi, au donat bani. Bani pe care Glock i-a furat ca apoi să dispară exact ca și Grinch după ce a furat cadourile de Crăciun. Dacă v-a plăcut acest articol, nu uitați să dați un like, follow, share și vă aștept să mă urmăriți pe canalul meu de YouTube și pe Twitch.